toată casa mea. Doamne, cât de minunat ai putut să fii atunci când te-ai gândit să faci o mică împărăție de iubire din bunici, din tată și mamă și niște copii, sărbătoarea vieții. I-a adunat în jurul unei pietre, i-a strâns în jurul unei cui. Este lucrul cel mai frumos să faci din mâini. Și pentru cei ce știe să înțeleagă această minune pe care o numim casa noastră, este frumoasă numai întreagă. Dacă ne-ar fi bunicii, am fi fără glorie, ca un popor fără istorie. Dacă ne-ar fi ăștia mici, ni s-ar stinge orice viitor, căci noi ne auzim mereu spre cer în pașii lor. Dacă nu s-ar mai întoarce tata de la terul de afară pe umeri cu seninul, cu zroata, cât de trist ar fi băiatul, cât de nemângâiată ar rămâne fata, stâlpul casei s-ar frânge, privește la cale și nu vedea plânge. Dacă mama ar pleca și n-ar mai veni, inima casei s-ar opri. Frumos ne-a amintit de Iosua care zicea, eu și toată casa mea. Frumos ne-a amintit de Moise când repeta lui Faraon mereu, noi, cu tot ce este al nostru, vom merge să slujim lui Dumnezeu. Eu în serare și parcă se aud dinspre cer o sanare. De ce o fi între unghiile atâta sărbătoare? Fiindcă pe pământ un copil se roagă pentru sora lui mai mică, pentru fratele lui mai mare. E în miez de noapte, dar ce copil o fi printre stele, că nu poate să adoarmă niciuna dintre ele. Fiindcă se aud dinspre pământ niște șoapte. Eu, mamă, se roagă cu lacrimi fierbinți să fie copii cruminți. Ea spre răsărit de zor, iar în cerferii, dacă avea cum se aprind ca niște cerești de viator. Lumina lor, garanție de vestă știută spre fruntea unui tată, ce în rugă cere să fie casa oplotită. Doamne, mai mult decât pentru apă și pentru pâine, mă rog și eu, pentru casa mea de azi și de mâine, pentru ai mei care sunt, pentru ai mei ce vor veni, pentru că știu că și nu departe într-o zi, tu mă vei întreba, unde este casa care ți-am încredințat-o? Iar eu vreau să-ți răspund frumos, Doamne, iată-o și Tu să-i vezi pe tot la viața Ta. Așa adesea mă surprind în gând de bucurie de semn că sunt în marea Ta împărăție și casa mea, acolo, lângă Tine, bunicii, cu înțelepciunea despre tot ce bine și Tata, Cel ce-a fost cu truda pe pământ și mama iubirea și frați, surori, toți sunt. Și copilașii, iată, pe nume noi îi chem, că de va fi un rău, nu mă mai cred. De un singur gând însă m-aș întrista, că îmi va lipsi de acolo cineva. De aceea, în fiecare seară și în fiecare două pe zi, în inimă îi strâng, îi fac minuni de bucurii, cu îngeri îi fac prieteni, îi trec frumos din stea în stea, îi trec prin cântecul iubirii. Ascultă-mi rugăciunea, Doamne, și mută cerul toată casa mea. Amin.